De la primele focuri aprinse în colibele străvechi până la marile palate ale regilor, oamenii au căutat mereu gust, miros și culoare, dar puțin știu că într-o vreme mirosul scorțișoarei sau o mână de piper valorau cât aurul. Astăzi pornim pe urmele mirodeniilor, aurul care a schimbat lumea. Cu mii de ani în urmă, în templele Egiptului antic, preoții ardeau tămâie și scorțișoară în cinstea zeilor. În Mesopotamia, mirodenile erau scrise pe tăblițe de lut ca leacuri pentru boli, iar în China antică, ghimbirul și cuișoarele erau prețuite ca daruri împărătești. Condimentele nu însemnau doar gust, erau semne de putere, puritate și mister. Doar cei bogați aveau acces la ele. În jurul anului 1000 înainte de Hristos, negustorii arabi navigau între India și Arabia, aducând cu ei piper, scorțișoară și smirnă. Pe uscat, caravanele traversau deșerturile Arabiei și Mesopotamiei, legând Orientul de Europa. Drumul mirodenilor era o aventură periculoasă, cu nisipuri fierbinți, furtuni, tâlhari și ani întregi de drum. Un fir de șofran ajungea din Persia până în Veneția, trecând prin zeci de mâini și de taxe. În Evul Mediu, Veneția a devenit capitala mondială a comerțului cu condimente. Corăbiile venețienilor aduceau mirodenii din Alexandria și Constantinopol, iar apoi le vindeau în toată Europa la prețuri uriașe. Un singur sac de piper putea cumpăra un sclav sau chiar o casă. Expresia prețuit ca piperul vine chiar din această epocă. Dar monopolul Veneției i-a făcut pe alții invidioși și așa s-a aprins dorința de a găsi un drum mai scurt spre India. În 1492, Cristofor Columb a pornit spre vest, crezând că va ajunge în Asia, dar a descoperit America. Apoi, Vasco da Gama a găsit calea maritimă spre India, ocolind Africa. Magellan a plecat în prima călătorie în jurul lumii, căutând insulele mirodenilor, locul unde creșteau cuișoarele și nucușoara. Aceste expediții nu au adus doar bogăție, ci și cuceriri, conflicte și o nouă hartă a lumii. Dintre toate condimentele, unul a rămas mereu cel mai prețios, șofranul. Se obține din stigmatele florii Crocus sativus, 3 fire minuscule din fiecare floare. Pentru 1 kilogram sunt necesare aproape 150.000 de flori. În Evul Mediu, 1 kilogram de șofran valora cât o casă de oraș. În Germania existau chiar gardieni ai șofranului, care verificau dacă nu era falsificat cu flori ieftine. Piperul negru, adus din India, era moneda negustorilor. Scorțișoara din Sri Lanka parfuma palatele regilor. Cuișoarele din Indonezia vindecau răni și dădeau aromă vinului fiert. Nucșoara din insulele Banda a provocat războaie între olandezi și englezi. Vanilia, adusă din Mexic, a cucerit lumea deșerturilor. Prin ele, culturile s-au amestecat, iar gusturile lumii s-au schimbat pentru totdeauna. Condimentele nu au schimbat doar bucătăria, ci însăși economia și știința lumii. Au deschis drumuri, au inspirat invenții și au adus la crearea marilor imperii coloniale. Oamenii au început să măsoare distanțe, să deseneze hărți și să înțeleagă globul. Un fir de piper sau o floare de șofran ascundeau în ele povești de curaj, lăcomie,
și descoperiri. Astăzi, piperul, scorțișoara sau vanilia ni se par banale, dar fiecare boabă poartă în tăcere parfumul unei lumi pierdute, lumea marinarilor care au traversat oceanele, a caravanelor care au străbătut deșerturile și a regilor care visau la arome din alte tărâmuri. Așa s-a născut gustul lumii, un gust care vine de departe, din timpuri în care un fir de șofran valora cât o comoară.